Este un paradis înghețat, cea mai mare insulă din lume. Groenlanda e mai râvnită ca oricând. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world. Deoarece insula este la o răscruce strategică între Statele Unite, Rusia, China și Europa, iar zona ar putea deveni crucială pentru comerț în urma schimbărilor climatice. Groenlanda este de asemenea bogată în resurse prețioase necesare tehnologiilor viitorului, dar asta nu e tot. Perhaps the idea that Trump has the possibility then of going down in history as one of the presidents that expanded the US. Ambițiile lui Trump îngrijorează Europa. Groenlanda este teritoriul european de peste mări atașat Danemarcei. Prim-ministrul danez avertizează. Vil også gøre klart, at hvis USA vælger at angribe et andet NATO-land militært, så hører alting op, altså inklusiv vores NATO og dermed den sikkerhed, som er blevet tilvejebragt siden afslutningen på 2. verdenskrig. Mai multe state membre NATO susțin întărirea prezenței militare în Arctica. Scopul lor este să garanteze securitatea acestei regiuni strategice vitale.